Aceasta este o manifestare a sindromului pica la câine. Pica descrie atât la om cât și la animale o anomalie a apetitului. Aceasta nu este o anomalie a sistemului digestiv. Are un singur simptom, respectiv ingerarea obiectelor sau a anumitor substanțe nealimentare, precum pământ, pietre, metal sau materiale de construcție, câteodată și fecale. Sindromul Pica este descris ca o anomalie de ordin psihologic. Prezintă riscuri pentru animalul tău de companie, deoarece obiectele ingerate îi pot bloca tractul digestiv. În clipul nostru, grif, roade, bucată de BCA. Iar aici este tentat de bulgări de pământ.